Așa. Nu știu ce am făcut. Sper că merge. Merge, mă auziți? Da, da. Ok. Bine ați venit în această seară alături de noi și vă felicit că ați ales să petreceți 40 de minute în compania noastră. Pe parcurs, cum a zis și Adina, am învățat că timpul este cel mai prețios bun al nostru și de aceea am hotărât ca acest Zoom să aibă 40 de minute cu întrebări și răspunsuri. Și ca să respectăm chestia asta, am decis să intru direct în subiectul acestei întâlniri. Înainte de toate, mă numesc Mihaela Bunescu, sunt, pentru cei care nu mă cunosc, sunt din București, mămică de doi adolescenți acum și ca mai toate dintre voi îndeplinesc mai multe roluri în această viață de fiică, femeie, prietenă, mamă, nepoată, colaborator, îndrumător și tot așa. În seara asta o să vorbim despre rolul de mamă și despre cum poate ea să se pregătească astfel încât să își ușureze anumite momente din acest parcurs, folosind de instrumente utile și ușor de folosit, mai ales când învață să le folosească. Și anume vorbim despre uleiurile esențiale de doTERRA, pe care eu le folosesc de peste 8 ani de zile și, într-adevăr, mi-au ușurat viața. Pentru că avem persoane noi în această seară, o să spun câteva cuvinte despre uleiurile esențiale ca să se familiarizeze cu ceea ce vom discuta. Informații suplimentare, detalii, vă putem trimite după Zoom, pentru că aici, acest Zoom nu este un Zoom de introducere în lumea uleiurilor esențiale. După cum spune și titlul, mergem pe situații acute în care mămica are nevoie de ajutor aici și acum. Eu mi-am făcut și niște schițe ca să mă țin de program și de să ne încadrăm în timp, așa că o să mai mi-arunc ochii din când în când să fiu și pe ceas și pe, pe notițe. Și atunci să începem. Deci orice femeie care intră și se pregătește pentru această etapă, aceea de a fi mamă, își strânge niște instrumente de care se poate folosi pe parcurs. Cărți din care se informează. Face gimnastică și învață respirații ca să-și pregătească o naștere ușoară. Își cumpără trusoul bebelușului ca să îi ofere confort. Își cumpără un cărucior și toate cele care îi trebuie pe parcurs să se deplaseze ușor. Acestea se pot numi instrumente și lângă acestea putem să adăugăm și uleiurile esențiale. Pentru că dacă învățăm să le folosim, cu siguranță viața poate fi mai blândă cu noi. Nu spun că neapărat ne va fi greu, însă la un moment dat cu siguranță și voi v-ați simțit, cele care ați fost deja și ați trecut prin perioada, și noi și eu am trecut, te simți copleșit și ai nevoie de toată susținerea din toate părțile și din sub toate aspectele. Și pentru asta, pentru cele noi, o să vorbim foarte scurt despre uleiurile esențiale, despre kitul casei, pe care doTERRA a strâns în acest kit 10 uleiuri esențiale, care poate să ne acopere 80-90% din provocările care ne apar în casă, în situațiile respective. Și atunci, pe internet abundă informația despre uleiuri esențiale, așa că eu voi fi foarte succintă și vă voi da exemple din experiența mea. De exemplu, din cele care sunt aici, o să încep cu zengestul, pentru că este foarte folosit la mine în casă. Unul dintre copii are o sensibilitate digestivă și îl folosește uneori chiar zilnic. Are perioade când folosește și zilnic. Știe cum să-l folosească, știe cum, când, unde să-l pună, poate și-l pune în buric, îl bea în sublingual, își face masaj în tălpi, deci știe să-l folosească. Pentru celălalt care face sport de performanță, da, în caz de dureri, fie că sunt de creștere, fie că sportul pe care îl face este un pic mai dur, rugby și durerile și loviturile în urma loviturilor sunt destul de dese. Primul pe care pune mâna este Deep Blue. Onguardul. Onguardul nu lipsește din difuzor, mai ales în perioada rece sau la trecerea între sezoane, pentru că ne susține imunitatea. Când simt, copiii, când simt că au nasul înfundat, știu singur să-și spună aer și lavandă în difuzor în fiecare seară, da? Numele aer îi spune și spune despre respirație, da? Ne asigură o respirație ușoară, iar lavanda ne relaxează și ne calmează. Lămâia.
ne ajută pe partea de dezintoxicare și de alcalinitate. Știm că un mediu acid în corp este un mediu prielnic pentru inflamații și atunci, printr-un simplu pahar cu apă băut zilnic, putem să preîntâmpinăm cât de cât această situație. Tămâia este un panaceu, îl știm, și putem să-l folosim când nu știm ce să folosim sau când nu avem ceea ce vrem să folosim. Oregano este un bun antibiotic. Dacă avem nevoie, putem să-l folosim. Titriu, cei mici îl folosesc cei mici. O să le spunem cei mici probabil toată viața. Dar în caz că au probleme la teni, da? Că le mai apar coșuri acum cu pubertatea, iritații pe față, pun imediat mâina pe titri și îl folosesc, îl pun chiar nediluat pe locul respectiv. Așa, pe scurt, eu v-am spus despre uleiuri esențiale, este simplist, așa, la modul cât mai simplist. Ce trebuie să mai știm? Un alt aspect foarte important despre uleiurile esențiale. Înainte să trec, o să vă spun că avem aici încă două uleiuri despre care nu am vorbit și o să vorbesc ulterior. Wild Orange și Balance. Și o să vorbim la sfârșit despre ele. Ce mai trebuie să știm despre uleiurile esențiale? Este foarte important locul de unde provin și metoda prin care sunt extrase. doTERRA este un lider mondial pe piață în domeniul uleiurilor esențiale și ea are peste 50 de teste de puritate interne și pentru a se asigura că totul este conform standardelor pe care și le-a propus, ea trimite să fie verificate și de alți, și de terți din afară, din exterior. CPTG-ul este un standard de calitate care ne arată că uleiurile sunt cele mai pure și nu se referă doar la ulei în sine, la produsul finit, ci la întreg procesul, de la sămânță, la recoltare și până la sticluța care ajunge în casa noastră. Dacă vreți să fiți siguri și să testați ceea ce vă spunem noi, puteți să intrați pe Source to You. Fiecare sticluță dintr-o singură plantă are un cod pe fundul sticluței. Îl introducem pe acest site și vom afla absolut toate informațiile despre plantă, despre recoltare, despre toate testele prin care la care este supus uleiul esențial și veți vedea, este transparență totală. De aceea, doTERRA și-a propus și nu își încalcă, nu face rabat de la calitate. Ea vrea să ne ofere tuturor calitate. Și cum spuneam, apropo de calitate, ea vrea să aducă pe piață produse inovative, în pas cu vremurile și cerințele, bineînțeles cele sănătoase. De aceea investește foarte mult în cercetare și există foarte multe studii și foarte multe articole pe partea asta. Le găsiți și pe internet, iar dacă vreți mai detaliat, puteți să ne cereți. Știți vorba aia, cere și ți se va da, așa că veți primi. Dar nu are rost să o lungim aici despre partea asta. Deocamdată, asta a fost o trecere în revistă, așa ușor, a uleiurilor esențiale. Și, acestea fiind spuse, cred că este momentul să ajungem la invitata noastră, să-i dăm cuvântul, pentru că și ea, Adina Văideanu, și ea, ca și noi, are multe roluri în viața asta, eu o să enumăr numai câteva. Este prietenă, este aromaterapeut certificat, este expert Zaito și mamă, ca noi toate. Din postura de mamă, ea a fost nevoită să studieze și să cerceteze la rând ca să găsească soluții la provocările ei. Tocmai ce a scris o carte, un ghid care mie mi se pare genial, mai ales pentru mămici care sunt la început de drum. Și nu numai, pentru că și eu am învățat, chiar i-am spus Adinei, să știi că eu mă chinuiam întotdeauna apropo de flut, o să înțelegeți ce este pe parcurs, cu 5 sticluțe, deschide-le, pune și așa. Și a dat aici în carte să-ți pui să le ai pe toate într-o singură sticluță. Ceea ce mie mi se pare genial. Și pui și în difuzor, îți faci și rolon, poți să faci și gen de sinfonia celor, să pui pe spate dacă n-ai timp să faci sinfonia celor, adică o putem adapta și este foarte ușor de folosit. Așa că ea, mi se pare că în ce am învățat eu în 8 ani de zile, ea le-a sintetizat și le-a pus în această carte și cred că voi nu aveți nevoie de 8 ani de zile ca să acumulați toată această cunoaștere. Așa că am invitat-o aici să ne prezinte experiențele ei acumulate și prin
cunoaștere și prin și cunoașterea dobândită de-a lungul anilor. Așa că, Adina, te rog frumos, dă-ne ceea ce avem nevoie ca să ne simplificăm viața. Da, mulțumesc frumos, Miha, pentru invitație în primul rând și pentru introducere. Bună seara, bună dimineața, care, după cum preferați, eu prefer bună dimineața la orice oră, că dă așa o altă stare, o altă energie. Da, o să vorbim despre instrumentul ăsta pe care l-am creat și cum îl folosim concret. Miha a făcut așa o scurtă introducere în ceea ce conține kitul Home, pe care se bazează majoritatea soluțiilor pe care eu le-am propus în cartea aceasta. Mulțumesc și de introducerea asta, Miha. Acum, ce vreau să stabilim? Eu am observat în formularele pe care voi le-ați completat pentru Zoom-ul acesta că erau și anumite provocări cronice. Nu sunt subiectul acestui Zoom, pentru că seara asta este despre momentele alea acute, da? Despre un instrument simplu, despre mama care nu se mai panichează, care nu se mai blochează în momentele acute, repet. Și de ce panica asta este o problemă? Foarte pe scurt, sunt niște studii, niște oameni foarte deștepți care au stat și au studiat conexiunea asta dintre mamă și copil. Și s-a constatat că undeva până în jurul vârstei de 12-14 ani există un cordon umbilical invizibil, da, la nivel emoțional, adică practic copilul preia toate emoțiile mamei. Și atunci, în momentul în care noi ne panicăm, că mi se întâmplă, și acum mi se întâmplă de multe ori când sunt în fața unei provocări, nu neapărat că e vorba de copii, că deja ai mei, unul e adult și ălălalt devine adult în decembrie. Nu mai vorbim de copii, dar sunt anumite situații în care chiar dacă în mod normal ai ști ce să faci, în situația aia parcă ți se șterge așa totul din cap și nu mai știi nimic. Iar la mămici chestia asta se întâmplă mult mai frecvent. Și atunci, ideea este copilul te vede pe tine ca mamă ca fiind centrul universului lui. Și practic tu pentru el reprezinți siguranța. În momentul în care îți simte acea panică, acea frică extremă, da, și simte că tu nu știi ce să faci, tu nu-i mai oferi acea siguranță de care el are nevoie. Și practic, pe lângă faptul că este într-un disconfort fizic, da, pentru că se confruntă cu o oarecare provocare, că e febră, că, nu știu, îl doare măseaua, îl doare capul, îl doare ceva, deci are deja un disconfort fizic, peste disconfortul ăsta fizic, el percepe niște emoții pe care nu și le poate explica, nu le înțelege, nu sunt ale lui, dar se încarcă cu ele și plus sentimentul ăsta de nesiguranță. Adică mama nu știe ce să facă, înseamnă că eu sunt în pericol de moarte. Asta se întâmplă la nivel subconștient, da? Bun, cum evităm treaba asta? Avem uleiurile, mare majoritate de aici aveți deja uleiurile, asta din ce am constatat de pe formulare. Și de asta am și ajuns să scriu cartea asta, pentru că aveam în echipă persoane care foloseau mămici, da? Aveau deja 2-3 ani de când foloseau uleiurile. Și mă trezeam cu mesaje, ce fac că are muci, ce fac că are febră. Și nu înțelegeam, băi, dar știi în mod normal, adică ghidezi și alte mămici. De ce? Și atunci am făcut legătura asta, că în momentul ăla, efectiv, nu mai știi ce să faci. Zic, ok, hai să creăm un instrument. Asta este cartea asta, este un instrument de urgență, ca să spunem așa, adică în momentele de provocări pe care le au cam toți copiii care intră în colectivitate, da? De asta nu o să găsiți în carte provocări cronice, nu o să găsiți astm, pentru că nu este o chestie care apare peste noapte.
Nu o să găsiți, nu știu, psoriazis, dermatită de nu știu care. Sunt lucruri care nu se întâmplă acum și într-o zi trec. Acolo este mult mai mult de lucru, e nevoie de personalizare. Aici ne raportăm doar la provocările din viața de zi cu zi. Și hai să vedem concret cum se folosește instrumentul ăsta, că eu zic că chiar l-am făcut simplu de utilizat. Bun, Miha ne ajută și cu un share screen. Deci, luăm în prima variantă, hai să luăm febra că este cea mai comună, da? Ne ducem la cuprins, la pagina 109, parcă, da, găsim febra și am structurat în felul următor. Prima dată, întotdeauna la fiecare, o să-i spun protocol la modul generic, dar voi înțelegeți că nu este un protocol standard, da? Sunt sugestii de folosit în caz de urgență. Deci la fiecare asemenea protocol o să găsiți masca de oxigen. Este principiul din avion, da? Unde ți se spune în primă fază îți pui ție masca și abia după aia îi ajuți pe cei din jur. Chiar dacă ești cu copilul, prima dată tot ție îți pui masca de oxigen și abia după aia copilului, pentru că dacă tu mori, copilul garantat moare, că nu mai are cine să se ocupe de el. Pe același principiu am mers și aici. Ideea este ca tu să fii echilibrată și calmă, ca să nu-i transmiți copilului un stres în plus care să ducă la scăderea sistemului imunitar și să îl facă să îi prelungească agonia, da? Să zicem așa. Și atunci, este structurat pe două grupe de vârstă, copii între 2 și 6 ani și copii între 6 și 12 ani. Formatul este același tocmai ca să fie ușor de urmărit. Da? Ce punem în diffuser? Cu număr de picături, concret. 3 picături de lavandă, 3 de tămâie, 3 de lămâie, 3 de peppermint și 5 de balance, ca să îl și echilibrăm. Da? Topic, iarăși, avem număr de picături, avem uleiurile, le punem într-un rolon de 10 ml și avem indicații concrete unde le aplicăm, cât de des să le aplicăm. Dacă sunt iarăși lucruri de reținut, de exemplu la febră am pus aici că e posibil să nu scadă de tot, nici nu vrem să scadă de tot. Febra nu este bau-bau, da? Nu este ceva nasol, este doar semn că organismul își face treaba, că lucrează, da? Ca să elimine ceea ce de fapt creează disconfortul până la urmă, că e vorba de virusuri, de bacterii, de fungi, de bilibistroci, e deja termen brevetat, da? Aici trebuie să-i dau copyright Claudiei Bogole pentru bilibistroci, nu i-am cerut voie să-l folosesc în carte. Bun, deci nu vrem să scădem febra de tot, vrem doar să o aducem într-o zonă în care să îi fie confortabil și pentru asta urmărim nu neapărat termometru, eu n-am mai folosit termometru de foarte mulți ani, urmărim starea generală a copilului. Pentru că și aici e o chestie individuală, sunt copii care la 39 aleargă prin casă, sunt copii care la 38 sunt letargici. Starea copilului este cel mai bun indicator despre care este pragul de febră care îi creează disconfort, da? Și ideal să scadă doar până la pragul ăla, nu este nevoie să scădem febra de tot. Și mai departe, ce am făcut, am pus câte o sugestie de aplicat uleiurile în straturi. După cum ziceam, majoritatea sunteți deja în doTERRA, cunoașteți probabil și Sinfonia celulelor. Problema cu Sinfonia celulelor este că, nu mă înțelegeți greșit, este o carte extraordinară, este foarte utilă și eu o folosesc, o am tot timpul la îndemână, o folosesc și fac protocoale de acolo. Dar, ca să poți să faci un protocol din Sinfonia celulelor, nu ți ajunge minimum de uleiuri din Key to Home. Majoritatea protocolelor din Sinfonia celulelor necesită mult mai multe uleiuri și atunci, când tu ești în criză, nu mai știi care pe unde sunt, pe ce să pui mâna, n-am uleiul ăla, cu ce îl înlocuiesc, aoleu, ce mă fac, da? Și am mers pe strictul necesar și mai ales dacă sunteți la început. Nu aveți cum să aveți de la început toate uleiurile. Sunt puține cazuri, le cunosc, nu personal, dar cineva
din apropiere care s-a înscris cu kitul ăla mare de și-a luat toate uleiurile, să știe o treabă. Dar majoritatea nu intrăm în doTERRA cu toate uleiurile ca să putem să aplicăm Sinfonia Celulelor. Și atunci asta este o variantă. Nu am putut să o denumesc Sinfonia Celulelor, că e termen, e cu copyright, da? E a lui Boyd Truman, dar este un protocol de aplicat uleiurile în straturi bazat pe uleiurile din kitul Home. Acum, la copiii mai mici sugerez înlocuirea Deep Blue cu Aroma Touch, dar dacă nu aveți Aroma Touch, nicio problemă, se poate folosi și Deep Blue în cantitate mai mică. Bun, mai departe că m-am lungit. Știu, eu dacă nu am să mă țin aici în, în limite, eu vorbesc mult, că îmi place să vorbesc și să dau cât mai multe din ce știu și din ce am acumulat în toți anii ăștia de experiență. Mai departe, la copilul de 6-12 ani este același format. Bun, o altă variantă prin care putem să căutăm e, v-am zis, varianta la cuprins sau avem la sfârșitul cărții, este un index. Putem să căutăm și după index și că tot am văzut în formular astăzi chestia cu gâdilatul în gât, m-a luat și pe mine un gâdilat în gât, zic hai să vedem un alt exemplu, durerea în gât, da? E la pagina 102 în carte. La fel, aceeași chestie, primul lucru, masca de oxigen, da? Mami, una, două, trei picături de balance în palme, ne echilibrăm emoțional și abia după aia ne ocupăm de problema copilului. Durează nici 30 de secunde, adică nu se întâmplă nimic. Crede-mă că e mult mai nasol dacă îți simte ție panica decât faptul că stai să-ți aloci ție alea câteva secunde. Nu o faci din egoism, o faci din responsabilitate și din asumare. Tot așa, da, împărțit pe grupe de vârstă. Prima dată tot timpul vor fi copiii 2-6 ani. Ce folosim? Topic. V-am dat aici exemplu, tămâie, lavandă, ongar, Deep Blue, câte picături din fiecare, pus în sticluță de 10 ml cu ulei fracționat de cocos și aplicat după instrucțiunile din carte. Avem aici o altă sugestie, borcanelul cu miere. Aoleu, dăm uleiuri intern la copilul de 2 ani? Păi nu știu, întrebați-vă dacă medicul pediatru vă recomandă la copilul de 3 luni Panadol sau Nurofen, sirop, îi dați intern? Sau un antibiotic, tot așa sirop, îi dați intern? Nu, eu zic că dacă putem să dăm la recomandarea medicilor chestiile alea cu cearșaful de efecte adverse, nu se întâmplă nimic că îi dăm o cantitate infimă din ceva natural, da? Din uleiuri esențiale, miere. Bineînțeles, trebuie să fim atente și la proveniența mierii, da? Că mierea din supermarket s-ar putea să fie doar zahăr și nu, da, să fie o miere de calitate. Deci da, putem să dăm și intern, nu se întâmplă absolut nimic. Acum rămâne la latitudinea fiecăreia. Dacă nu vă simțiți confortabil cu treaba asta, puteți să aplicați doar local. Și din nou copilul de 6-12 ani, aici pe lângă ceea ce avem la cei mici, avem adăugat și oregano în momentul în care durerea este, cum să zic, cauzată de ceva infecțios, a făcut o amigdalită, chestii de genul ăsta, da? Deci dacă ne uităm în gât și pare ceva nasol cu puroi, cu din astea, putem să adăugăm și oregano, și topic și inclusiv în borcanelul cu miere. Și aici la borcanelul cu miere, minunăția asta de amestec flut, pe care, așa cum spunea Miha, eu îl am făcut tot timpul, l-am preparat într-o sticluță de 15 ml pe lângă celelalte uleiuri și o am la îndemână. Și acum o am la birou, când mă apucă câte ceva, o pun în diffuser, o pun în miere, eu o iau inclusiv sublingual. Ce-i flut? Ăsta este tămâie, lămâie, ongard, oregano și tea tree. Găsiți rețeta tot în carte și peste tot unde
găsiți indicația de a pune nu știu câte picături de flut, aveți și trimitere, vezi rețeta la pagina unde găsiți inițial. Dar ăsta vă recomand să-l aveți făcut în casă, pentru că nu putem să punem aceeași cantitate de lămâie și oregano, de exemplu. Da? Nu o să pui 10 picături de... Miha, poți să dai la slide-ul următor? Că, uite, văd că este în chat o întrebare cu de unde cumpărăm cartea. Se poate face comandă, puteți să scanați linkul de aici, codul QR de aici, o să vă las și linkul în chat. Revenind, da? Deci nu putem să punem 15 picături de lămâie și 15 de oregano, că nu au aceeași compoziție chimică. Lămâia este ceva mult mai ușor tolerat de corp. Oregano este un ulei cu o chimie foarte puternică. Nu ai cum să pui aceeași concentrație din astea două, nici măcar în diffuser. Deci dacă ai pus 3 picături de oregano, s-ar putea să nu mai stai în încăperea respectivă, că este un ulei foarte puternic și atunci de asta am mers pe treaba asta cu rețeta făcută dinainte, pentru că sunt concentrații diferite. Cam asta ar fi în mare parte. Ideea este că e un instrument, nu e o carte pe care să o cumperi, să o pui în bibliotecă, nu e beletristică, nu e o carte pe care o citești odată și gata. Practic de citit sunt, cred că vreo 50 de pagini în care am povestit așa un mic intro, da, cu povestea mea, cum am ajuns să studiez despre uleiuri și să le folosesc și să am rezultate și așa mai departe și cum se folosește cartea până la urmă. Dar cartea în sinea ei este un instrument care te ajută să folosești celălalt instrument, adică uleiurile de la doTERRA. Cam atât am avut de spus așa foarte pe scurt despre carte. Miha, te las să faci încheierea și după aia mai alocăm vreo 10 minute pentru întrebări. Iar dacă sunt prea multe întrebări și nu apucăm să răspundem în seara asta și dacă sunt solicitări în sensul ăsta, putem să reluăm, facem o sesiune doar de Q&A, vedem ce cere publicul. Noi suntem deschise. Ăsta a fost așa un teaser, să zicem. Da, da, da. În italiană un assaggio, știi, în italiană, nu știu cum, nu vine în română, dar să gustăm un pic. Adică, ideea este, mulțumesc mult, Adina. Eu ce am vrut ce am vrut să transmit prin acest Zoom este că avem soluții și că putem să trecem conștient, cu prezență, nu foarte ușor, dar să trecem mai ușor peste toate provocările care ne apar. Și având la îndemână, că acum toate suntem pe fel de grupuri și acolo găsim tot felul de rețete. Fiecare își spune ceea ce este foarte ok, că fiecare își spune experiența proprie. Dar în momentele alea de criză, nu știi, oare asta funcționează pentru mine sau să-i dau asta sau așa. Mie mi se pare util și de folos și de aceea îți mulțumesc. Mi se mai pare panica așa de mare dacă știți că aveți pe ce să puneți mâna și să folosiți în situațiile astea, când e scris totul negru pe alb, pentru că la început și eu recunosc, căutam bine și în anumite situații acum, în niște situații mai provocatoare, încă sunt și caut și mă uit să văd să găsesc, dar când ai așa ceva, știi, poți să începi cu încredere. Te întrerup un pic, că mi-am adus aminte o chestie. Apropo, în momentul în care au venit cărțile fizic acasă, Răzvan, fiul cel mic, a făcut ilustrația de pe copertă și era foarte curios să vadă cum arată printată. Și super încântat și el, erau ambii băieți, era și Denis venit în vacanță acasă și stăteau toți trei cu soțul și cei doi băieți și răsfoiau cartea și la un moment dat zice Radu, soțul meu, zice, bă, dar de ce o fi scris maică-ta asta numai pentru copii între 2 și 12 ani, că ne e foarte utilă și nouă? Unde altea, dar și bărbații sunt niște copii un pic mai mari, care în momentele de maximă nevoie nu știu ce să folosească, deși au uleiurile în casă de ani de zile.
Bine, că Așa dacă că nu este doar pentru copii. exact. Păi asta este, că dacă stăm să ne gândim, știi, rețeta, cu ghilimele de rigoare, este aici. O folosim astea sunt pentru copii. Pentru adult putem să ajustăm numărul de picături și putem să folosim în caz că nu avem altceva în casă în momentul respectiv. Da, deci eu zic că o parte din răspunsul, știi, când ce să fac și cum să fac, o parte din răspunsul l-am aflat acum. Și pentru că avem persoane noi aici și poate sunt interesate de uleiurile esențiale, 2 minute o să vă uh, prezint ce oferă doTERRA pentru noi membri în această lună aprilie, care mai durează, cât mai durează? 4 ore, 5 ore, până la ora 12 noaptea, da? În momentul în care, dacă te hotărăști ca membru nou să-ți faci un cont doTERRA, asta înseamnă că tu vei primi la pachet cu acest cont un îndrumător, ce înseamnă persoana care te-a invitat în acest Zoom, îți va fi alături și te va ghida pas cu pas până îmi vei învăța să folosești produsele și nu numai. Totodată poți să îți procuri produse, că nu sunt, asta e doar o parte din ceea ce are doTERRA. Îți vei putea achiziționa produsele cu 25% mai reduse cu 25%. Un alt beneficiu în această lună, de 2 ori pe an, doTERRA are un program prin care noi membri primesc cadouri extra. În cazul nostru, în funcție de comanda, valoarea comenzii, vei primi fie o portocală sălbatică, fie o portocală sălbatică și un balance, da? La 200 de puncte, de exemplu, la comandă, sau dacă faci o comandă mai stufoasă, cum a zis și Adina, da? Depășește 400 de puncte, nu chiar toate uleiurile, dar există și comenzi de 400 de puncte, nu contează, tu alegi, poți să primești un balance și adaptiv. Acum am spus că vă povestesc despre Wild Orange și Balance. Sunt două uleiuri extraordinare și împreună cu cele 10 chiar ai tot ce trebuie, pentru că Balance te ajută. Ați văzut că este prezent în masca de urgență. Deci mămica este, pentru ea este, cu ghilimele, mană cerească, da? Ne poate ajuta să ne împământăm, să ne echilibrăm și să gestionăm situația cu calm. Portocala sălbatică, avem zile în care suntem obosite, în care nu mai știm ce să facem. Și atunci o picătură de portocală sălbatică inhalat sau pus și în apă și așa ne dă un vibe, ne ridică vibe-ul și ne ajută uh, să mergem, să terminăm întreaga zi cu brio. Pe lângă multe alte beneficii. Deci eu am specificat doar câteva ca să ne încadrăm în timp. În afară de asta, tot în aprilie, doTERRA a fost foarte darnică și le mai dă cadou noilor înscriși 50 de puncte. Ce înseamnă? Fiecare produs, pe lângă prețul în euro, are și un punctaj, ca să ne fie mai ușor să comandăm, să ne calculăm, să vedem cum. Asta se explică ulterior. Eu aici am pus, ați văzut că Adina ne-a recomandat și alte produse. Eu am pus aici doar o parte din ele pe care le putem folosi în situațiile care ne apar cu copiii noștri și v-am spus și v-am trecut și punctele cu care noi putem să ne achiziționăm, pentru că punctele astea pe care le primim cadou, ulterior putem să ne luăm produse de ele. Și atunci putem să primim cadou un IQ Omega, da? Ne luăm uleiurile. Sau putem să luăm un Serenity, sau putem să luăm Correctix și crema Baby, sau un probiotic. Nu, probioticul încă nu este, că este un produs nou și încă nu se poate lua pe puncte, dar sunt multe alte produse de care noi putem să beneficiem ca și cadou. Dacă stăm să calculăm toate produsele, toate punctele pe care le primim cadou și prin Diamond Club și cu oferta din partea doTERRA, ajungem undeva pe la 100 de puncte, ceea ce este un echivalent aproximativ de 100 de euro, ceea ce mie mi se pare consistent și ne putem ajuta de aceste puncte, achiziționând produsele de care avem nevoie. Așa că dacă sunteți interesate persoanele noi, luați legătura cu persoanele care v-au invitat în acest Zoom ca să puteți beneficia și voi de aceste cadouri. Să vedem cât e ceasul. Ne-am încadrat în 40 de minute fără întrebări, așa că dacă sunteți de acord, putem să mai facem 10 minute de întrebări și răspunsuri. Stai să le deschid și microfoanele, că
Să vedem ce întrebări aveți, ce neclarități aveți, cu ce vă putem fi de folos. Gata, le-am trimis mesaje. Cine vrea își poate deschide microfonul, poate pune întrebări. Cred că poți să oprești. Și dau share ca să Așa, ne vedem. da. Că Înseamnă dacă că nu tot avem întrebări, dacă nu avem întrebări, sunt două variante. Ori s-a înțeles tot, ori n-a înțeles nimeni nimic. dar puteți Bună, să comunicați. bună! Bună! Eu sunt, de fapt, am cont și cred că folosesc de un an de zile produsele de la doTERRA, mai mult pentru copil. Și cu câteva uleiuri nu le-am reușit să le cumpăr pe toate. Doar ce Cred m-a că nici interesat eu. pe mine. Doar ce m-a interesat și ce m-a ajutat în de a duce copilul pe punctul cel mai bun. Adică copilul meu este autist non-verbal. Ok. Are o imunitate foarte scăzută din cauza că el face infecție foarte des. Am stat cu el mai mult prin spital decât pe acasă. Și întâmplător pe Facebook am întâlnit-o pe Mina, doamna Mina. Mina sau... Da, Mina, așa o cheamă. Și am pus întrebare dacă ar putea să mă ajute uleiul ăsta pentru copil, pentru imunitate, pentru somn, reglarea somnului, poftă de mâncare, pentru că nu mânca deloc. Am cumpărat setul pentru casă, ceva de genul ăsta, cu aparatul, cele 10 uleiuri. M-a învățat doamna cum să le folosesc, le-am folosit exact așa cum trebuie. După am luat omega-3 și multivitamine pentru copil, din care vreau să spun că din var are culoare copilul. Și Super. eu am încercat tot felul deci cred că am cheltuit la bani inutil. Și mult mai scumpe decât produsele de la doTERRA. Scuze pentru cameră, pentru că este lângă mine și mi mănâncă telefonul, îl bag în gură. Ok. Și nu-i place, nu-i place tehnologia, deci televizoare, chestii de astea nu prea stă. Adevărul este că pe mine m-a ajutat foarte mult cu imunitatea și a început să mănânce chiar. Somnul l-am legat foarte, foarte târziu, la cam 4 luni, 5 luni de la folosirea uleiului. Da. Dar îmi arată singur că trebuie să-i pun uleiurile în difuzor, el se calmează, era foarte agitat, deci plângea din orice, nu știu motivul lui de ce plângea și chestii de gest, nu era foarte agitat, nu era calm, nu te înțelege cu el. Și de când am început să-i fac masaj cu uleiurile, i-am mai pus și în cap câteodată, că nu prea stă. Și m-a ajutat, într-adevăr, chiar sunt foarte bune. Deci, Super, chiar le mulțumim. recomand cu mare drag. Cine are un copil cu autism sau un copil care este mai agitat, că sunt tot felul autismul are mai multe forme și mai multe stări. Dar cu siguranță ajută și trebuie să ai răbdare, că într-adevăr niciun produs nu o să-ți dea în primele 2-3 ore rezultat, niciun caz. Super, mulțumim foarte mult de împărtășire. Cu mare drag. Chiar eu mulțumesc că m-a invitat. Bine, am vrut să intru de multe ori, dar programul meu e varză. Super. Când se poate, se poate. Mulțumim. Exact, se poate dacă vrei și dorești și vrei să faci o schimbare în viața ta, încep cu ce mai bun. Așa că stai așa în stânga și în dreapta, pentru că am avut și contra și necontra. Dar eu am văzut rezultate. Deci am văzut foarte multe rezultate. Am WhatsApp-ul care stau cu fetele tot timpul, văd rezultate și multe alte poveste. Într-adevăr, și eu eram agitată, că, na, nedormită, poate de multe ori și nemâncată, că uitai să mai și mănânci Da. când ai un Și copil se cu transmite probleme. starea. Exact. Și seara, deci pe la ora 9-8, așa în Anglia, la noi aici, puneam uleiurile, puneam lavanda, puneam ce simțeam eu, aer, am mai luat, parcă am avut și pripementul, mai multe am avut, dar alea micuțe. Și m-a calmat și pe mine și îmi dădea așa o stare de somnolență. Dar lavanda cred că l-aș lua de mai multe ori, cred că nu m-a săturat de el.
El are așa, nu știu, are și parfumul ăla, îți miroase casa. Clientele mele, că eu lucrez de acasă, eu normal de meserie sunt tehnician de unghii. Clientele mele când intră în casă îmi zice, dar ce parfum folosești în casă? Dar eu le-am spus, pe parfumul meu se numește doTERRA. Super, felicitări! Felicitări Mulțumesc. foarte mult că ți-ai găsit aliați, să zicem așa. Adevărul este că eu căutam de ani de zile, deci cred că era 2 ani jumate de când eu, ca să vă spun sincer, credeți-mă, cred că mai mult l-am intoxicat pe copil cu tot felul de vitamine date de la medic, biotice, tot felul ce Ai făcut ce ai știut mai bine la Exact, momentul respectiv. pentru că copilul îl vedeam agitat, răcea, făcea bube. Îl duceam la școală, îmi venea cu tot felul de chestii pe piele. Și deodată tot am asta stau să caut pe internet. Și nu știu cum am nimerit-o pe doamna Mina, dar am nimerit-o. Atunci a fost momentul. Exact. E bine că acum ești pe drumul cel bun. Da, Îți și îmi mulțumim tare explică mult totul. Deci mi-a explicat de la A la Z. Bine că eu cred că am zăpăcit-o cu întrebări. Este Cred că dintre normal. toate clientele ei, cred că eu sunt cea mai zăpăcită. Ia uite, avem și un participant foarte tânăr aici, E în foarte mic. brațe la Cristina. Mulțumim, Alexandra. Mai este cineva care vrea să împărtășească sau vrea să întrebe ceva? Ca să ne încadrăm, că noi am zis că vrem să ne ținem de cuvânt ca să... O poveste așa de frumoasă, cred că nu se satură nimeni. Pentru că uleiul ăștia în spatele de la folosi, eu cred că există și o poveste frumoasă. Cu siguranță. Sunt o mulțime, o să facem un Zoom dedicat poveștilor. Ar fi frumos. Uite, așa Facem ne ia și și asta. nouă din, nu știu cum să zic, povara, că este că Uite, îți apasă așa. este Zoom-ul din fiecare sâmbătă dimineață cu Raluca de la ora 10, în care exact despre asta e vorba, despre împărtășit experiențe cu uleiurile doTERRA. Nu știam de, bine, nici n-am mai întrebat de O Zoom-uri. să vorbim după. O să Da, ținem la curent. Doamne ajută. Te așteptăm acolo. Cu mare drag. Vero, mulțumim. Vero, poți să-ți deschizi microfonul? Nu reușește? Hai să-i mai dau... Da, nu, Acum am reușit, Așa, am reușit, bravo. tot dădeam de pe o parte pe alta, așa, în fine. Sunt fericită că am intrat în posesia. Îți mulțumesc din drag. inimă. Nu știu cum să o pun așa ca să se vadă, în fine. Și cât ai prezentat, am și urmărit, am și așa. Tu ai căutat direct. Ca un student emerit, știi, ne întoarcem, așa. Și am observat foarte bine masca de oxigen peste tot. Deci balance-ul trebuie să fie peste tot pe noi în cazurile de criză. Dar vreau să te întreb ceva. Ai specificat aici de candidoza orală, candidoza vaginală, anală. Și vreau să te întreb pentru că o fată din echipa mea a avut o provocare cu candidoză la ureche, drept pentru care în următoarea săptămână, după ce am auzit de candidoză în ureche, am mai fost solicitată tot cu un protocol, adică candidoză în ureche. Vreau să te întreb dacă același protocol la copii, deci nu, în cazuistica pe care am avut-o eu, a fost un caz la copil, un caz la adult. Și vreau să te întreb dacă acest protocol care l-ai tu aici este bun de aplicat și pentru ureche. Bine, noi știm că, în general, arborile de ceai este cel care, să zic așa, în combinație vinde. cu lavanda. Deci titri cu lavandă împreună fac cel mai puternic antifungic. Tot ce înseamnă ciupercă, nu numai candidoză. Deci tot ce înseamnă ciupercă, e ciuperca unghiei, că e orice altă formă de ciupercă, în momentul în care am combinat titri cu lavandă, astea două practic formează un antifungic extrem de puternic. Dacă mai adăugăm și tămâia, care știm că în momentul în care o combinăm cu orice potențiază efectul, se creează un efect sinergic mult mai mare.
Și atunci cu Ce? astea poți să mergi și poți adăuga, pentru că de multe ori infecțiile astea fungice dau și o suprainfectare bacteriană. Și atunci dacă vorbim de adult, putem să adăugăm și oregano, da? Oregano cu titri formează un antibiotic extrem de puternic. Eu Poți să... gândindu-mă că este ureche, am mers pe protocolul, în ghilimele spus că nu e protocol. Da, noi le Corect fix. spunem protocoale Da, generic, că ăsta e da. termenul cu care suntem învățați. Corectixul, pentru că el are și titri, are și lavanda, are Da, și da, e heliconis și foarte bun. oregano. Și eu îl sugerez, nici nu mai știu la care, pe unde, cum l-am pus, dar ideea este că nu l-am pus ca primă soluție, pentru că tocmai ghidul ăsta l-am conceput pe Key to Home. Deci pe cât posibil toate sugestiile sunt din Key to Home, pentru că majoritatea cu ăsta încep. Da, Și pe bună dotarea nu l-a dreptate e făcut cel mai bun, da. întâmplător. Păi da, pentru Da. că practic cu ăsta ți acopere 80-90% din provocările ce pot apărea într-o familie obișnuită. Și atunci dacă ai ăsta în casă și este kitul care nu îmi lipsește niciodată și cred că niciunea dintre noi care suntem de mulți ani cu dotera nu au cum să-ți lipsească uleiurile alea. Adică Da. poți să-ți iei oricâte altele, dar baza tot acolo e. Am să dau din casa mea un pic. Sunt la al 5-lea kit. Eu le-am pierdut numărătoarea de mult. Da, mulțumesc, Adina. Cu Recomand toată dragostea. fetelor, luați-o că e bună. Nu-i de mâncare, dar e de pentru Cât de ușor crearea. îți este să găsești ce cauți? Foarte ușor. Păi eu cât tu ai prezentat, eu tot am răsfoit-o așa imediat. Adică te-ai și văzut provocarea, e și scris mare, și lizibil. Și ce mi-a plăcut, pagina albă. Intră imediat. Mulțumesc! Cu drag. Chiar pe lângă prețul care îl plătim, da, ai depus nu doar cunoaștere, ci și suflet, într-adevăr, pentru că ai vrut să fie ceva și estetic și cu energie. Mă bucur Mulțumesc! că au ajuns toate astea și că se simte intenția din spate. Bine, Se eu simte. aș avea ca și o recomandare, acum sunt și... În momentul în care primim cartea, eu cred că ar trebui să o citim de la cap la coadă. Și să vedem, ca să știm, în momentul în care avem nevoie, bă, știu că am văzut-o acolo, hai să mă duc repede să stau să nu mai... Adică, deja să te familiarizezi cu ea, cum Măcar este să treci în împărțită. revistă Exact. cuprinsul. Și apoi când mă duc să caut, cum ai zis tu, în fazele alea critice, ce fac, mă duc direct acolo, știi? Asta, da. Mai vrea cineva să spună ceva? Ia să... Simo, Bună. deschideți microfonul. Ok, hei. Acum, bună dimineața! Neața. Să știți că eu am copii mai mari de 12 și 12 ani. Da? Copiii mei și Da, ai nepoți acolo în categoria aia. dar aș fi fost foarte fericită să fie avut pe vremea lor o carte ca asta. Și eu. Din câte panici în panici și alte panici ieșeam, intram iară, Doamne, era tot timpul, eram ca pe valuri. Doamne, ce mă bucur eu! Și are dreptate, Vero. Nu este numai știința, este și, știu eu, de sufletel de acolo. Da, energia se simte. Mă bucur. Foarte interesantă, foarte interesantă. Mă bucur. Așa cum am scris și pe spatele cărții, am scris cartea pe care mi-aș fi dorit eu să o am când eram la început. Da, așa e. Așa e, dar nu-i nimic, că ce mai e, noi putem să adaptăm provocările noastre. Nu sunt bătute în cuie, nu sunt protocoale universal valabile. Asta care mă cunoașteți de mai multă vreme m-ați tot auzit. Nu dau sugestii universal valabile. Și nu, nici ceea ce găsiți în carte nu e asta. Nu este un protocol standard, vai, nu mă abat de la ăla. Nu, ăla îl pui atunci când te-ai blocat. Mai departe adaptezi, vezi cum reacționează copilul. Vezi cum este, scoți ceva, adaugi ceva.
Te consulți cu îndrumătorul, că ăsta este rolul lui, să te ajute să-ți personalizezi. Și, bineînțeles, este cauza emoțională pe care trebuie să o găsim, dar în momentul de panică mă interesează pe mine cauza emoțională, nu mă mai interesează nimic. Adică și noi, ca adulți, da? În momentul în care am o migrenă din aia înfiorătoare, ok, știu că în spate se poate să fie o cauză emoțională, dar mă doare fix în 14 de cauza emoțională, în momentul ăla vreau să dispare efectul sau măcar să-l ameliorez cât să pot să mă duc după aia să caut și cauza și categoric în momentul în care elimin cauza dispare și efectul. Dar în primă fază noi vrem ăla, rapid, atunci, dacă se poate să dispară în secunda aia. Da, felicitări. Și mă bucur foarte tare că ai scris cartea asta, nici nu știi ce bucurie mi-ai făcut mie. Apoi la restul. Da, Mulțumesc! o iubesc Mulțumesc foarte mult! tare. O să fie cartea de căpătâi aici la toată lumea. Eu am Păi, copii acolo e mulți. locul ei pe noptieră, Da, eu am nu în copii mulți. bibliotecă. Da. Nu numai copiii mei, așa mulți, prin vecini, prin rude. Lasă că ai și tu copii în echipă, pe lângă cei personali, mai ai mămici, ai copii, ai pe cine ajuta. Da, exact. Oricum, au cumpărat fetele Da, foarte frumos. felicitări fetelor pentru decizie, mobilizare. Fetele de la Simona mi-au epuizat mare parte din stoc, vreau să zic. Da, eu am știut despre ce e vorba și a spus și după ce am dus-o pe a mea, a fost bum. Da, este mai ales pentru cele care sunt la început, este ceva wow. Și pentru cele care se gândesc să înceapă, care au stat pe gânduri, ok, parcă mi-aș lua uleiurile, dar ce fac cu ele? Așa este. Mai sunt încă Că persoane sunt care și-au și stau cu chituie în debara, nu scârție de praf. Da, și Da, uleiurile da. esențiale nu funcționează decât dacă le folosim. Da. Super, super. Ne-a făcut mare plăcere că ați fost aici. Am depășit un pic timpul cu 20 de minute. Noi ne propunem să facem în viitor, nu știu, poate urmează să vă anunțăm o întâlnire pe lună sau poate mai multe, nu știu, să vedem. În funcție de... Am vrea să venim în întâmpinarea voastră cu ce aveți voi nevoie, ce vreți să aflați și ce nevoie aveți de fapt. Și atunci vrem să... Da, tot așa, scurte. Acum ne-am întins, dar vrem să ne încadrăm în 40 de minute pentru că am repetat. Nu, timpul este prețios pentru toată lumea și avem și alte lucruri de făcut. Și atunci concentrăm informația, mergem un pic mai pe repede înainte și atunci toată lumea e mulțumită. Mulțumim fetelor că v-ați luat din timpul vostru și l-ați petrecut cu noi. Ce drăguț, Vera! Ne-a trimis așa o cascadă de inimioare. Pupăm și salutări și în Spania. Pupiceala, Da. mulțumim de prezență și vă mai așteptăm. Vă salutăm, vă pupăcim, seară faină, liniștită. Sunteți minunate, felicitări, vă îmbrățișăm. Îmi cer scuze pentru cameră, dar sunt cu copii, dar mulțumim pentru informații prețioase. Cu tot dragul, să fie cu folos. Pupici!